Bună și bine v-am găsit la o nouă serie pe canal. Această serie se numește Slither.io și da, este un joc cu șerpi. Vom intra aici la skin, să ne alegem un skin. Așa. Ok. Este și cu România, dar o să-mi aleg skinul ăsta pentru că îmi place mult. Așa, și vom da play online. Merge puțin cam sacadat. Sau mi se pare mie. Ba nu, merge bine. Da. Am schimbat. Pot să bag boost. Nu, mă încercuiește. Nu pe mine. Mama ta. Da, nu l-am văzut. Ok, o să începem din o tură. Și îmi apar reclame. Așa. Sper să ajung pe tabela de scor, dar n-am ajuns niciodată, deci, da, s-a văzut puțin blocat acolo. Da, păpică, da. Păpică. Nu mă încercui, te rog eu. Doamne, dar să bagă toți aici, adunare gene. What the fuck, man? Ați văzut? Mi-a apărut ceva pe ecran. Da. Am făcut scor 771. Da, aceasta este a doua serie pe canal. Am mai făcut și seria Minecraft, care abia am început-o. Și da. Dacă unii dintre voi nu știți canalul de vlogging, am și din ăla. Fac provocări nebune și alte chestii. O să dureze 1.000.000 de ani ca să strâng doar biluțe din astea mici. Nu pe mine. Sper să am loc pe aici și așa. Am trecut de... Iar s-a blocat. Dar merge puțin blocat, nu înțeleg de ce, dar da. O să mai facem un joc numit Dep.io, cred că așa se numește. Și ăla ceva. Dar nu înțeleg, sunt atâtea jocuri care au eu. Este Slither.io, Dep.io, foarte multe. Nu înțeleg de ce sunt așa de multe, măcar să le fi schimbat numele, dar nu, nici atât. Wow, cât are scorul cel de pe locul 1. 25.000, aproape 26. Și imediat o să facă 26.000. Bă, dar de ce merge sacadat? What the fuck? Că ar trebui să meargă perfect, pentru că este prima oară când descarc acest joc. Adică m-am mai jucat, normal că m-am mai jucat, dar pe această tabletă pe care filmez este prima oară când descarc jocul, dar nu înțeleg de ce merge sacadat. Ar trebui să meargă ca din pușcă. Doamne, dar cum? A murit ăla în mine? Era mâncarea mea, man! What the fuck? De ce nu mi-ai lăsat-o? Da, nu mai contează. S-o băguit iară. Ok, cam acesta a fost videoul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și să lăsați și comentarii, să vă abonați, iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!